Neața lume! E vineri! În primul rând vreau să spun că m-am întors, dar asta doar datorită vouă care ați trimis o căruță de mesaje somându-l pe zombie să mă elibereze. Cel mai tare mesaj al lui Iodeiu for you. Leave Mikey H alone! Ca să nu mai vorbim de comentul Mikey H președinte, care a fost votat de 141 de oameni. Wow! Bă, nu știu dacă aș fi bun de președinte, adică na, sunt un om cinstit, cu bun simț, care nu prea ia viața în serios și care face videouri amuzante pe YouTube. Nu cred că ăsta e material de președinte. Eventual președinte de scară. În fine, dar hai să vă spun ce s-a mai întâmplat prin lume. În timp ce voi ați dormit, populația lumii a atins pragul de 7 miliarde. Organizația Națiunilor Unite a decis să utilizeze ziua de 31 octombrie 2011 pentru a marca simbolic acest prag. E incredibil când stai să te gândești că suntem 7 miliarde pe planeta asta, din care 2,8 miliarde sunt doar chinezi și indieni. Aia înseamnă peste 40%. Nici nu mă mir că cea mai vorbită limbă de pe planetă este mandarina. Bine, nu mandarina asta. Mandarina e limba care se vorbește în China. În fine, vă pun link în descriere să vă documentați voi. În alte știri, Justin Bieber ar putea fi tată, dar nu cu prietena lui. Și a ieșit primul trailer al noului GTA 5, care arată foarte bine. Poftim, încă un motiv să nu mai ieși din casă 2 săptămâni. Măi, internauților, vouă vă place racu? Bă, mie îmi place racu. Nu mă, nu racu ăla. Racu de la hard disk? Nu mă, racu adică animalul. Nu. Vă întreb pentru că recent am descoperit că cleștii unui rac pot fi destul de puternici. Asta dacă e suficient de prost încât să-ți bagi un deget sau o ureche în cleștii unui rac. Ну-ка. Он тебя сейчас за нос укусит. За нос? Да. Ну, схватит за нос? Конечно, схватит. Оп! Есть. Открой нос, блядь! Rusia lovește din nou. Încă un filmuleț epic care vine de la ruși. Ca și gazul. Totuși, există posibilitatea ca ăsta să nu fie rac. Detalii. În mama Rusie, racul face ciorbă din tine. În mama Rusie, racul merge înainte. În mama Rusie. Ba. Cu siguranță vă plac jocurile pe calculator. Și chiar dacă nu sunteți gamer, pun pariu că ați jucat cel puțin o dată un joc. Chestia e că sunt unii atât de pasionați, și când spun pasionați mă refer la instabil emoțional și duși cu capul, încât nu mai fac diferența între realitate și virtualitate. Tocmai am inventat un nou cuvânt. Fai de p***a mea ce și-a luat-o peste mufă. Așa-ți trebuie dacă faci pe trogloditul cu cine nu trebuie. În fine, ideea e că niciun om normal nu ar trebui să reacționeze așa. Fie că ai pierdut jocul, banii de pachet sau virginitatea. Frate, calmează-te, du-te la un psiholog, fumează un cui, fă ceva. Și pentru că de ceva vreme ne-au obișnuit ca nicio doză de H fără pufuleți. Ce? Ia uitați-vă la niște animăluțe dramatice. Tare, nu? E un fel de amestecătură între animale dramatice și coloana sonoră din filmul Inception. Dar asta a fost și pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, să împrășteați doza de H pe Facebook și să răspundeți la întrebarea zilei. Tu ce ai face dacă ai fi președinte? Lăsați în comentariile voastre, în secțiunea de comentarii, pe Facebook sau pe Twitter. Și mersi că m-ați urmărit și astăzi. Eu sunt Mikey, iar voi tocmai v-ați luat doza de H. Pa! Stau de o oră la un păhărel de nasty bitch. Nasty bitch, eu vreau gagici, restul-i kitsch. Băieții mei se mișcă bine, beat-ui brici. Bă, cine l-a făcut? Bă, fugi de aici. Tu nu poți să mă oprești, frățică, atunci când cânt. Deci am vărsat paharul, uite, l-am vărsat.
Scoate mâna, bagă mâna la glan. Dă din bucă mă mucă pe ritmul lui Timbaland. Nu te mai preface că nu mă știi. Sunt aici fetiță în club să fac cu tine copii. Dă o geană în panoramă la țiții. Poți să mă numești puiu, poți să te numezi Mimiții. Dă și mie ce le dai tu la toți. Să-mi cadă limba, nasul și doi ochi în chiloți. Fă acolo ce-mi place doar mie. Te urc în mașină, te duc la bombonerie. Îți iau ce vrei, nu-i problemă de bani. Chiar și buletinul, fată, ai doar 17 ani? Ce fa mă drăguț-o, vino mai aproape. Facem să fie lofos o șegherbe întreaga noapte. Scoate banii din ciorap, ridică-ți fusta în cap. Flegmează-mă pe și dă din dovleac. E mega super extra giga hiper party iese. Beef, boom, bang, poc cu mascație și dacă nu rupem baraca, rupem duba. Cu piese gen Dre, Snoop, Nate și Buba. Vreau să fie huța, huța, mișcă spre sicuța. Să-ți mângâi blănița și apoi pisicuța. Îți arăt toată Anglia din mașină, ia stai puțin, fă, tu chiar ești virgină? Hai la mine că sunt singur seara asta, doar noi doi. Am o sticlă și un trabuc cu aromă de viceroi. Sau vrei la club pe canapele din pele, nu-mi cere manieră că n-am. Băieții din cartere nu pot decât să-ți ofere plăcere.